Salutare tuturor și astăzi profesoara noastră ne-a dat un test surpriză. Dar problema este că nu am învățat nimic, așa că trebuie să copiez. Bun, și haideți să începem, că văd pe colegii mei în chat așa. Start pop quiz. Suntem la ora de mate, cred. Scrie doamna ceva pe tabla, doamna profesoară. Deja știu colegii ce se întâmplă. Pop quiz. Ok, deci nu trebuie să copiem, dar noi o să copiem normal. Ok. Cele mai... Deci, știi ce? Uite. Nu cred, m-a prins din prima. Deci scopul nostru de astăzi este să iau minimum 10. Mă ceartă doamna profesoară aici, îmi pare rău, nu se mai repetă. Nu-mi puneți o nix. Colegul, unde ești? Colegul, unde ești? Vreau să mă vadă. Uite. Ia-mă mâna. Uite, la o imagine. Care imagine? Asta. Ok, doamna prof. Da, e A. Ce scrie acolo? Câte rânduri are? Okay, acolo. Ce? Păi nu te cred, doamne, cum a văzut. Da. Ok, deci mai avem doar o încercare, dacă nu am dat fail. Hai mă, n-are nimeni. Uite aia cu Egiptul e B? Da, e B. Ceva cu Ramses ăsta, doi. Ok, nu ar trebui să citesc asta. E ceva cu 199. 1999. Deci trebuie să găsim ceva cu 1999. Dar am văzut răspunsul care. 1900. Ăsta. Nu? Și la ala D. Ok, repete. Să punem de 100. Nu, unde e doamna profesoară? E acolo. Deci D. Bun. Ok, deci ceva cu o linie. Are. Mamă, ce m-a speriat, era să mă duc. Deci asta. Da, are 3. Da, trebuie să... Ia stați un pic. Deci putem să aruncăm cu guma și o să arunc acolo. Ia să vedem. Oh, nu. Deu. Perfect. Mai am ceva? Ăsta. Dar parcă văzusem. Unde? N-are nimeni asta cu muzică, cu melodie, cu note muzicale? N-are nimeni? Nimeni? Stai să vedem ce mai am. Uite, mai am asta. Cu două rânduri. Să mă uit așa să nu mă prind. Uite, el avea. Era A, parcă. Doamne, era să mă prindă. Dar nu mai pleacă, bă, de aici. Doamne, de ce-l chemași, mă? De ce o chemași pe doamna profesoară? Ok, e ceu. Ceva cu 2. Ăsta cred că e. Ceu. Bun. Da, ok, tot asta n-am... Nu! Crezi că m-a prins. M-a apăsat din greșeală. Uite, ăla are cu... Ce? Ok. Deci A-ul este la aia, cu nota muzicală. Repete. Astea au 10. Le simt. G major. What the fuck? Ok. N-am ajut. My god. E aici. Ok. Mamă, cât de aproape. Asta. Ești la asta cu... Nu te cred. Bă. Nu iau. Fiți atenți că nu iau. E B-ul sau D-ul? B-ul sau D... Nu, mai avem puțin. Mai am aia cu... Nu pot să zic. Hai mă, nimeni. Nu, o să pun... Ok, o să pun asta. Dar poate mai găsesc un răspuns. Sper că am răspuns la tot. Nu, asta! Punem ăsta.
Nu, asta fac. Deci nu te cred. Nu cred că o să iau 10. Am pus la nimereală la astea, dar nu... Uite, el avea, era deu. Ceu. Dar nu mai știu, asta e. Era ceu. 1999 asta am răspuns bine, că știu. Asta, mă, care... E deu. E deu, e deu, e deu. E deu. Ceu, ce-am? Oi, dar cum s-aud? De... Uh-oh. Am luat 6, îți bagi joc de mine și am dat și fail. Deci trebuie să dau înainte de 5 minute. Bro, am luat 6, măcar n-a rămas corigent. Ok, hai să dăm play again. De data asta o să mă descurc eu mai bine și o să dau 10 din 10. Vă spun. Colegii mei, dar de ce decât eu am gumă aici? Da, oleu! Da, ok. Da, aici au nu, te surpriză, ce ne facem? Ok, da. I-a pus arunc? Este ce scrie? Lol, uite acolo ceva, poate putem... Ăsta deja a răspuns. E deul la ceva cu puncte. Cum a răspuns ăsta, mă, deja? Ceva cu puncte, asta e. Deu Stratovolcano. Oh my god, era să mă prindă doamna profesoră. Nu te cred, iar e asta, dar am uitat care era. Sau poate nici nu răspunsesem bine la aia, dar... Asta cu lim... Da, tot asta e. E ceu. Ceu, bun. The top, ok. Asta pare să fie. Doamne, ce m-am speriat. Bă, da, parcă îți dă și un mic jump scare când te prinde, deci nu mai pot. Da, îmi pare rău, nu se mai întâmplă. Nu cred, a schimbat. E aula aia cu nota muzicală. F minor. Marcel. Cu 2 rânduri e deu, dar mai răspuns eu, dar... Bai, nu se termină cu bai. Asta are. Ia mâna. Uite, deci e beu la o imagine cu ăla cu Brasca. De ce față are Brasca? De ce are ochii roșii? Ok. Uite, aula asta. Deci aceeași întrebare. Marcel. Trebuie Marcel. Ai tu cu Marcel? N-ai tu cu Marcel. Are cineva cu Marcel? N-are nimeni? Bun. Dar de ce scrii peste? Adică nu ți-e rușine? Ce te uiți așa la mine? Hai să te Malta. Bai. Schimbă-mă asta, că de la tine ce mai ușor să copiez. Mai răspuns la asta, de ce mai dai? Uite, păi cum se bagă, mă, cum se bagă. Ia stai să arunc eu cu mă. Doamnă profesoară. Nu știu cine a aruncat. Ce mizerie de om care... De ce mă ceartă pe mine sau nu mă ceartă? Nu, te rog, nu. Nu. I-a pus un X. Păi cred, acum și-a dat seama. Poate arunca colegul din banca asta de aici. Dacă îi trag una acum. O să-mi dai și mie. Bă, dar ce tot sunt la asta cu nota muzicală? Am mai răspuns la... Nu mai chema pe profa. Data asta arunc. Uite, acolo. Nu acolo. Acolo. A căzut scheletul. Doamne, toți. Dă stratul. Ceu. Bun. Asta cu... Da? Cu... balena? Sau cred. Da. Și da. Nu vreau să... Da. Să o citesc. 1220 ceva beu. Beu la
1000... Asta. Bun. Mai avem decât la o întrebare de răspuns, nu? Două. Asta cu Prips, ăsta, Human. Ce vii aici? Pleacă de aici. Asta e. Acum a răspuns tu la aia, îți bagi joc de mine. Haide, go. Nu, asta e. Nu e aia. Fac, repete, îmi trebuie repete răspunsul. Ăsta Marcel, are cineva pe Marcel? Schimbă-te la asta, 3-4 la rând cu asta. Nu, dai cu mare pe... M-a prins? De ce nu mai mergi să da cu guma? Nu, deci nu, te rog, zic că nu mai prins. Bă, e imposibil, mă, așa ceva. Ia, dacă dau enter, repete, mai dă 7. Oh my god. Ok, hai să dăm din nou play again, să sper de data asta că iau nota 10. Haide. Colegii mei dragi, sigur îmi vei da să copiez. Nu te cred, ne dă doamna, te surpriză. Da, nu mai copiază nimeni de data asta. Oh. Ok. Mă, ce? Ok, la aia cu broasca e beu. Repete la broască. Beu. Ăsta... Trebuie să le luăm... Hai să facem vreodată imaginile. Uite, era au. De ce mereu au? Nu-mi dau seama la asta. Ce mai era? Mai era asta. Are cineva cu asta? Ăsta are. Ceu. Bun. Bun. Asta. Cu bărbosul ăsta. Ăla are, dar nu-l văd. E beu. Și cu copyright-ul. E deu. Păi, prea ușor jocul ăsta. Deci dacă nu au nici de data asta 10... Mă super pe doamna profesoară. Și... Ce are băiatul? Cu 3 rânduri. Păi... Nu, 4... Mă, nu e niciuna cu 3 rânduri. Mă, eu... A, sunt 4. Doamne, de prost sunt. Și are o liniuță. Uite, asta e. E beu. Bun. Nu te cred. Da, asta e beu. Am crezut că sunt două. Ok, deci... Începe cu o liniuță și e ceu. Asta e. Bun, prea bun. 60% ceva. Copyright, bine că sunteți toți la copyright. Ia stai să dăm... Îți dau acolo. Nu te cred cum a trecut, bro. Bă, care erau șansele să treacă asta aici? Ok, mi-a dat un X, dar... Ok, se termină în troli. Dar parcă am mai făcut la asta. 4 și se termină cu semnul întrebării. Da, bine, cam toate se termină. Ăla e, da, e deu. Fragment 3, da, asta e 100%. Și la ce mai am de răspuns? La asta. Asta are 6, da, 6 rânduri. Bine, 6, uite, aia. Te rog eu, ia mâna. De doamnă, e acolo. De ce se tot plimbă pe aici? Îți bagi joc de mine? A, uite, că are asta. Da, e beu. Bun. Mai ai ceva de răspuns? Asta cu 60%. Uite, cred că ai. Crezi că m-a văzut. A crezut că m-a văzut. Ce o chem pe doamnă profesoară, bro? De ce vrei să faci cu ea? Uite, asta e. E au.
Bun. Deci dacă nu iau de data asta 10, nu mai are rost. Nu mai are rost. Deci ar trebui să iau 10 la asta. Are rost la tot. Yes. Bine, mă. 10 din 10 în 3 minute. Prea bun. Prea bun. În sfârșit. După 3 încercări. A treia oară e cu noroc, mă. Hai să mai dăm ultimul match. Să vedem, poate mai luăm un 10, poate mai luăm un 9, poate mai luăm un 5. Poate rămânem corigenți. Eu nu. Din nou ne dă doamna profesoară test. Bă, da. De ce când... Ok. Cine este acel delfinaș? Cine este? Este soțul profesoarei noastre? Ce e aia, bro? De ce are gura deschisă și parcă e un cactus sau ceva? Aoleu, am început. E ceu. Bun. Tot asta nu mai știu. Asta nu mai știu. Uite, deci deul la o imagine mai veche așa. What? Nocivanu? Ce caută Nocivanu aici? Unde e Nocivanu? De ce nu există răspunsul Nocivanu? Ok, asta era deu. Da, era deu. Bun. La Nocivanu. Are cineva pe Nocivanu? Trebuie să răsun pe Nocivanu să spună ce e aici. Uite. Nocivanu e D. Ok, deu, bun. Asta cu 3. Are cineva asta? Ăsta are. Deu. Bun. Ăsta care are 5 rânduri. Uite, are 1, 2, 3, 4. Și au. Cred că asta e. Nu! Asta e. Nu. Ba da. Ba da, asta e. Hai da, mă. Ia mâna. Ești beu. Bun. Asta cu BC. Trebuie să fie la final. Are... Ce scrie? Pare rău. Nu se mai întâmplă. Asta cu 60% mai trebuie. Asta are? Nu e asta. Asta e, mă? Nu e, că n-are... Mai ca vine doamna. Stai să-i trag una undeva, nu știu, să-i trag... nu am aici. Trag în ăla. Ce? Dacă nu trag în ceva, mă acuză pe mine, nu-mi dau seama cum și de ce. Dar, unde e doamna? Da. Punem. Oh, nu, o să mă bată mama acasă, da. Da, e bine că mai am una. Uite asta. What the fuck sunt întrebările astea? Asta e. Da, asta e. E beu. Bă, deci cred că la vreo 4 delfini întrebarea asta și eu nu dă de seama că n-am răspuns. Ăsta are. E beu. Ăsta e, mă? White. S-au inversat controlele într-o dată. Argued ăsta. Da. 1999 are cineva? Nu știu, mai iau după niște litere, niște cuvinte, niște cifre care sar așa mai în evidență, să-mi dau seama. Asta tot la asta. Ai răspuns la ea, ce te tot gândești? Că ai răspuns. Are nimeni cu asta, cu 1999? Vă rog. Nocivanu, da, a răspuns toată lumea. Te rog. Ba, joc de mine. Da, asta e. Ia mâna, e ceu. Gata. Nocivanu. Tot, bun. Oh, 60%.
Dă-i mă cu asta la 60%. Dar nu mai țin minte că parcă mi-a răspuns o dată la asta. Hai, da mă unul cu 60%. Nu e asta, ai mai răspuns la ea, de ce tot te... Oh my god. Haide, pleacă. Hai să dau un schelete, dai cu scheletele. Mamă, ce gambling se întâmplă aici. Aoleu, ce se întâmplă, Doamne ferește, haide. Ăla are... Nu, las-o pe aia. Vreau cu 60%. Ok, îmi pare rău. Dă-i la 60%, mă, ăla cu... Pare rău, da. Nu, e a treia, bro. Măcar ne-am luat 9. Sper. Bun. Măcar am luat 9, dar am dat fail. Și cam acesta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa!